Stai să vezi și ai să crezi în povestea mea. Ba nu, ba da, ba nu, dați tu. Hai să tăcem și să ascultăm. Ci-că a fost cândva de mult. De mult? Ei, de mult. Undeva a fost un lup. Cine a fost? Un lup. Și îi speria pe toți. Ce făcea? Te-i vedea. Era mare și avea colți. Ce avea el colți? Ne place, mai spune ce-a urmat. Se ține de glume, nimic nu s-a întâmplat. Ba da, ba nu, ba da, dați tu. Hai să tăcem și să ascultăm. Într-o zi, bunicul meu, Cum era? uite așa, când mergea spre satul său, Ce-a făcea? cânta. Nu știu cum, s-a nimerit. Ce-a făcut? Nimerit. Chiar cu lupul s-a întâlnit. Băi, și ce-a pățit? I-a zis lupul: stai așa, chiar acum te voi mânca. Zice moșul: ia ca stau, dar să fiu mâncat nu vreau. Te mănânc, moșneagule, te laud, că n-ai cu ce. Poate crezi că nu am dinți, să văd de nu minți. Lupul gura a căscat, colții și i-a arătat. Bunicuțul i-a băgat mâna-n gât, atât. Când de coadă mi l-a prins, l-a ținut tare strâns și apoi foarte frumos mi l-a întors pe dos. Auzi ce putere bunicul tău avea, să-mi dați o avere, nu cred așa ceva. A fost mai de mult, pe când zâna apăra și minuni făcea. Asta se întâmpla de mult, când era lupul surd. Dar acum să mă lăsați și să vă culpați. O zână frumoasă aș vrea să văd și eu. O zână frumoasă să vină în drumul meu. Tu lasă mai bine pe ea să ascultăm. Tot nu cred ce spune, eu zic să ne culcăm. Uite ea și-n picioare am dormit. Ce-a mai fost? Cum a fost? Vă voi povesti. Hai, spune! Când era bunicul mic, mic ca tine, chiar mai mic, cât era de mititel, era foarte tinuțel. Pe cei mari asculta, pe bătrâni respecta și de vesel ce era, toată lumea îl iubea. Iată că într-o bună zi, înainte să-i vii, zâna păpădiilor cu traista minunilor, cu o privire l-a cuprins și cu mâna l-a atins, făcându-l de neînvins. Părea că visează și o privea uimit. Eu traistă vitează, eu n-am mai auzit. N-aș tu povestea-i poveste și nouă ne-a plăcut. O credem cum este, dar lupul ce-a făcut? Cum a fost lupul prost, a rămas așa întors
și așa alerga și se tot văita. Și iar fugea, apoi stătea, plângea, gemea, scrâșnea, țipa. Un strigăt în casă, ce poate să fie? Un om din afară sau ce? O stafie? Normal este noaptea tăcere de plină. Să văd ce se întâmplă și unde-i lumina. Ce-i cu voi aici? Hai să aud o vorbă! Sus! De ce nu se doarme la ora aceasta? De ce? De ce? De ce? De ce nu-i închisă mai bine fereastra? De ce? De ce? De ce? De ce s-a strigat ca în codru deodată? De ce? De ce? De ce? De ce stai fetițo cu gura căscată? De ce? De ce? De ce? La culcare, imediat! Să-că eu, sunt în foc. De ce le spui noaptea povești cu animale? De ce? De ce? De ce? De ce iese praful din cârpele tale? De ce? De ce? De ce? De ce stai cu perna pe cap lângă mine? De ce? De ce? De ce? Din casa aceasta să pleci chiar de mâine! De ce? De ce? De ce? Toată lumea, vă culcați! Vă rugăm să-o iertați! Tu adu-ți aminte că mâine-i ziua ta, dar n-ai fost cu minte și nu te vom serba. Atunci pentru mine să faceți ceva bun. Nu-i ziua ta mâine. Eu vreau să fiu acum. Cine vine să ia pâinea? Bună dimineața! Bună dimineața! Pardon! Mi-a spus azi un grădinar că la noi, în cămin, o aniversare avem. Cum o onorăm? Aș propune ca în dar
chiar un tort să-i prepar? Tort să fie cât de mic. N-ai să faci nimic. Sărbătorita e azi, Veronica. N-ai auzit? Eu nu fac, nu nimica. N-are pe nimeni Păcat, nici titica. nici atâtica. Nu fac, Poftim? nu fac. Toți a fost copii cândva, ca și ei, mititei. Dar când ne sărbătoreau, torturi nu erau. O greșeală de făceam, despărgeam sau stricam. Mama mă cam atingea. Bine îți făceam Că s-a jucat și a râs. Unde-i vina? am spus că nu fac nimic. Dă-mi făina. Unde am pus-o? Nu vezi? Lângă tine. Mestecă bine. Nu fac nimic. Scuzați. Nu primeam niciun cadou. Un cadou? Dă-mi un nou. Vezi cum îl vei frământa. Nu mă învăța. Lângă mama te stăteam, mă băgam și vorbeam. Mama mă cam atingea. Bine îți făceam. Pune zahăr vanilat ca să-l faci parfumat. Știu eu cum să iasă bun, dar nu vreau să-l pun. Și apoi când promit ceva că nu fac, păi nu fac. Tot timpul mai cicălit și uite ce-a ieșit. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Mulți ani, Veronico, și veselă să fii. Mulți ani, Veronico, să ai doar bucurii. Mulți ani, Veronico, noi îți urăm cu toți. Acum suflă tare, ia să vedem de poți. Eu suflam, nu mai stăm și pe locuri și tăiem. Dacă ea va mai sta, când îl vom mânca. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască. Păpuf, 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 Veronico, fată bună și cu minte, pentru tine, Veronico, traista este darul meu. Ea e plină de povețe, e o traistă fermecată, poate multe să te învețe dacă o asculți mereu. A oricui poate fi și a lui și a ta, doar dacă într-o zi poți spune așa: eu sunt harnic și bun, sunt viteaz și îndrăzneț, cu minte și blând sunt oricând. Ea e plină de povețe și în orice împrejurare poate multe să te învețe. Dacă o vei asculta, o primești numai odată la o zi de sărbătoare. E o traistă fermecată, Veronico, e a ta.
orice împrejurare poate multe să te învețe dacă o vei asculta. O primești numai odată la o zi de sărbătoare. E o traistă fermecată, Veronico, e a ta. Eu știu unde s-a dus. Nu, s-a dus. Unde s-a dus? Unde? Nu spun unde. De ce? Mare lucru. Traistă-i traistă. Ce-ar putea mai mult să fie? Ce minunea poate face tot așa cum fac și eu. Ei, nu cârtiți, nu bârfiți. Cine a vorbit? Sunt o traistă fermecată. Veți vedea acum pe dată. Sunt o traistă fermecată, cum nu mai găsești în lume. O dorință eu pe dată pot să o îndeplinesc. Dar-mi place câteodată să dansez și să fac glume. Sunt o traistă fermecată și iată cum o dovedesc. V-aș ruga un minut, țineți ochii închiși. Așa, încercați, doriți și visați. Tot ce în gând v-a trecut veți vedea că am ghicit. Și acum e un vis împlinit. Ca viteazul din poveste, iată-te zburând călare. Dați-mi voie, doar o clipă. Tortul cine l-a mâncat? A oricui tu găsești și a lui și a ta, doar dacă într-o zi vom spune așa. Eu sunt hard, eu bun, eu viteaz și drăzneț, cu minte și plâns sunt oricum. Veronico, fată bună și cu minte. Tu de azi îmi ești stăpână, cere îndată tot ce vrei. Dacă un strop de îndoială încă-l mai păstrez în minte, nu-l ascunde cu sfială, că-l citesc în ochii tăi. Vreau să
spanac. Până vine seara, curat eu am să fac. Totul este pregătit și acum spanacul până fierbe în castron, eu joc șotron. În loc să mai joc șotron, vezi de castron. La la, la la, la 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 la. Vine primăvara, e cerul fără nori. Parcă-i mai frumoasă cu nuna mea de flori. Nimeni nu va îndrăzni de mine să râdă. Sunt neîntrecut în glas. Cred că să ajungi un as la contrabas. La la, la la, la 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 la. Fii atent, La la, capul drept. la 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 la. Vine primăvara, voi învăța să zbor. Trebuie să cumpăr un ceas deșteptător. Noi acum vom îmbrăca o grădiniță nouă. Hei, cumotră, unde te duci? Să-mi iau papuci. Îmi iau roșii papucei să joc cu ei. La la, la la, la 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 la. Vine primăvara, să mari de vânt. Am să iau vioara și am să învăț să cânt, fiindcă-mi place foarte mult muzica ușoară. Știu un cântec orice. Alte versuri știi, mata? La la, la la. Vine primăvara, cu alaiul ei de flori. Se îmbracă țara în strai de sărbători. Lumea toată e a ta, râs copilărie. Pretutindeni este loc de cânt și joc. Dar stă bună, fermecată, uite pasărea cum zboară pe sub zări
Și gata. Vreau și eu să zbor. Nu dau. Te rog frumos, dă-mi-o și mie, nu-i fac nimic. Veronico, Veronico, am crezut că ești o fată bună. Ești schimbată și mă doare. Nu te pot vedea atât de rar. M-ai jignit și te las, am plecat, bun rămas. Tu singur acum pornește la drum. Pe cărări de tăceri singură vei umbla și gândul meu bun vei chema. Așa-mi cere zâna noastră să te las să plec de lângă tine. Zbor departe, zbor în lume, când vei merita mă vei afla. Trăistișoara mea, nu pleca! Stai! Trăistișoara mea, nu pleca! Nu pleca! Stai! Nu pleca! Nu pleca, trăistișoara mea! Trăistișoara mea! Trăistișoara mea! Cine e acolo? Trăistișoara mea, ce mă fac eu? Ce mă fac? Ia te uite o fetiță în pădure, dar ce are, de ce plânge, ce-a pățit? A pornit-o după frați și după mure și pe semne că s-a rătăcit. Eu sunt Licuriciu, precum vezi sunt un ciop dintr-o stea și vin cu speranța, luminând ori și când calea ta. La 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 la, nu mă vezi supărat niciodată. La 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 la, ăsta-s eu și sunt vesel mereu. Vrei să vin acum la tine, ține mâna, vai ce tristă e fetița, vai de ea. Am pierdut trăistuța ce mi-a dat o zână. Spune-mi însă cine ești mata? Eu sunt Licuriciu, dacă vrei să cunoști lumea mea, de vrei să fii mică, spune acum după mine așa. Biribom, ciribom, tiribom, de 3 ori peste cap, ale hap! Biribom, ciribom, biribom, de 3 ori peste cap, ale hap. Unde-i zâna? Unde-i traista? Unde-i soare? Amândouă sunt departe, fata mea,
într-o lume unde este numai soare, eu acolo n-am ce căuta. Eu sunt licuriciu, precum vezi sunt un ciop dintr-o stea, și zbor numai noaptea. Ce să fac, asta e viața mea. Lacrimile nu sunt bune. Tu fii veselă mereu. Ai în mine un prieten să te ajute când ți-e greu. Fată mică necăjită, oricând vrei mă poți chema, dacă tu din depărtare un semnal vei fluiera. Suntem frați nedespărțiți, dacă vreți să ne întâlniți, în pădure să veniți, chiar de-avem un prost renume. Și când dăm de inamici, ne ascundem după urzici, după ce îi înșelăm, începem să cântăm. E puraș, n-avem teamă de vrăjmași, nu suntem dintre ceiași. Aș. Pardon, nu vă cunosc. Cum îndrăznești? Să mă cunoști. Cum ți-a mers azi la forat cu mătră vulpe? Eu să mor. Mă jignești. Eu să mor. Ei da, că-i sigur, chiar dumneata. Vai, dar cum poți să vorbești așa? Dar nu mi s-a întâmplat niciodată. Eu din muncă cinstită trăiesc, știe pădurea toată. Mă cunoaște atâta lume. Tot mai grea e viața în pădure. O zi de zi devine tot mai grea. Corbul nu e obișnuit să fure. Eu, dacă nu fur, n-am ce mânca. Când te văd plimbându-te alene, ai tu să fii de încrezut? Jur că tot te las eu fără pene. Tu de unde ai apărut? Ca o sână minunată, vreau plângând să cer iertare, că am fost rea și egoistă, cauzând-na să o rog să-mi dea traista fermecată cu puterea ei cea mare, să-mi o dea să nu fiu tristă, cu copiii să mă joc. Astea-s povești copilărești, nu-i nicio traistă fermecată, căci dacă ar fi, aici întâi, la mine în casă s-a găsit. E adevărat, ce s-a întâmplat? Și numai eu sunt vinovat. E o zi de
rea. Ba nu e rea. Și ea m-a învățat așa. V-aș ruga un minut, țineți ochii închiși. Așa încercați, doriți și visați. Tot ce în gând v-a trecut veți vedea că am ghicit. Și acum e un vis împlinit. Fata asta pare dezghețată. Ce-ar fi să o iau în școala mea? Să mă ajute în treabă câteodată? Asta o să fie vai de ea. Uite ce se întâmplă, fată dragă. Recunosc că ai început să-mi placi. Te-aș păstra aici o vară întreagă? Spune-mi tu ce știi să faci. Tu știi să furi? Sau știi să minți? Ori știi să fii lingușitoare? Știi pe furiș? Prin lăstăriș? Cu brada cum să vii? Puș, puș. Tu știi să furi? Nu știu să fur. Sau știi să minți? Nu știu să mint. Ori știi să fii răzbunătoare? Am să te învăț. Mi s-ar uita un meșteșug. Că sunt maestră vicleșug. Vreau să merg la traște și la zână. Asta, draga mea, nu este greu. Haide, vin și prinde-mă de mână. Dacă mă asculți, te ajut chiar eu. De orice pericole din codru, la nevoie te voi apăra. Dacă îmi promiți că întru totul vorba mea o vei urma. Și ai să furi? Da, să fur. Și ai să minți? Da, să minți. Și ai să fii lingușitoare? Și pe furiș? Da, pe furiș. Prin lăstăriști? Prin lăstăriști. Cu prada ai să vii puș, puș. Orice cuvânt e un legământ. De azi asculți numai de mine. Am să te învăț un meșteșug. Că sunt maestră vicleșug. Te prinzi? Mă prind. S-a prins. La meșteșug. Fața ta se pară inocentă când te pregătești de vicleșug. Ai văzut? Că-s bolnavă, m-au crezut. Să știi ce faci când te prefaci. E într-adevăr o mare artă. Unde te uiți? Privește aici. Să te învăț un meșteșug, că sunt maestră vicleșug. Uite un brotac, un prostănac și aș mânca o saramură. Ce vrei să faci acum cu plasa? Vreau să-i o dau. Dar eu nu vreau. Când am muncit atât, s-o iau. Nu-o dau. Ce cârnăciun învietor! Ce șunguliță afumată! Și ce miros! Cum să te înduri pe înserat să nu le furi? De-ai învățat ce ți-am predat? Vei face prima încercare și pe furiș
cântăriș, cu prada ai să vii? Pâș, pâș. Păseacă vine gândilă, de nimeni n-are habar. Hai vino lume și admiră pe cel mai mare pescar. What, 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 what. Hei, jupâne corb cu plecăciune, spune-mi oare ce s-a întâmplat? Nu ești pasăre, ești o minune. Oare prin ce farmec te-ai schimbat? Doamne, Doamne, ce mai frumusețe! N-am mai întâlnit așa ceva. Parcă-s aur penele mărețe. Ești superbă, pe onoarea mea! Ai auzit? Am auzit. Are un gând cu mătra vulpe. Îi va cânta, îi va dansa. Ia să vedem ce va urma. Când te privesc, zău că amețesc, Vai, o să-i cadă cașcavalul. că ești frumos și maestos. Și cașcavalul e gustos. Ai fi frumos și maestos, dar nu ai niciun pic de voce. Nu mi-ai cântat. Oh, ce păcat! Eu mor și nu te-am ascultat. Cro. Am un glas sonor. Dacă vă cânt, eu vă mor. Ai văzut? Ți-am demonstrat încă o dată că unde-s proștii și îngânfații, totuși să știi, să-i lingușești și foarte bine ai să trăiești. N-am fost prudent, n-am fost atent, m-am învățat de lingușire. Te pomenești că într-o zi erou de fabulă voi fi. Am zis! Precis. În sfârșit mă văd din nou acasă. Parcă am obosit și eu nițel. Totuși n-am adus nimic în plasă. O găină sau un cocoșel. Cine știe, mâine dimineață poate voi avea mai mult noroc. Poate îmi va ieși în drum o rață să o mănânc cu cioc, cu tot. E greu să fii
zi după zi, descurcăreață și atentă, să te strecori cu pas ușor, să înhați rapid un puișor. În drumul tău să lupți mereu cu o sumă întreagă de capcane. Ceas după ceas, zi după zi, tot zâmbăreț e greu să fii. Prin lăstăriș și prin tufiș începe o zi de vânătoare. La zona mea cum vom pleca? Oh, nu meriți încă așa ceva. Te duci acum la mare în drum și aștepți motanul să se care. Cum a plecat? Te bagi în pot și în viteză îi furi tot. Din pot iei tot. Du-te! Fugi! Domnule! Ce Laurică? Domnule Aurică, nu știu unde locuiește vestitul motan Danilă. Am să-i duc o scrisoare. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai aprig motan. De șoricei nu mi-e milă, oricât aici îi am. Îi văd și îi aud, oriunde se ascund, chiar dacă ar fi la polul nord sau polul sud. Mișcarea mea e agilă, de chiar îmi fac un arcan. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai aprig motan. Domnule motan, eu nu sunt dușman, ți-am adus un bilet. Ce-i în lan? Slușnicuță? Da, de lucru aș avea, cam ce știi tu să faci, draga mea. Aș ști să mă tur prin casă și chiar mâncare să fac și praful și... Lasă, lasă! Da, cred că vei fi pe plac. Făină și mălai, să ceri știoare, hai, Eu cum să spun, nu prea. Ha-ha, vei învăța, te rog, poftește în vilă, să vezi unde vei lucra. La, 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 Eu sunt motanul Danilă, iar pumnul mi-e bustugat. De nimeni nu am milă, sunt cel mai strașnic motan. Plec din nou la drum, ține mintea cum să cer binișor, am să-ți spun. Și la stânga ta, și la dreapta ta. Dar nu știu dacă eu voi putea. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai mândru motan. De șoricei nu mi-e milă, oricât aici îi am. Cu mine n-au noroc, nu-mi place să mă joc. De simt sau de aud îi și înhaț pe loc.
Mișcarea mea e agilă, din gheare fac un arcan. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai apric motan. Să fii harnică, auzi? Hai, certe! Vai de mine, vai mi-e frică, trebuie să fug acasă. Dar sunt toate zăvorâte, de aici nu pot scăpa. Sunt închisă, singurică și motanul nu mă lasă. Ce să fac eu dacă-s mică? Vai, ce grea e soarta mea. Sunt toți mititei, să nu te temi de ei în lume. Sunt foarte buni interpreți prin peșoricei. Sunt dansatori, cântăreți, toți amicii mei. Ce pot să facă vei admira când îi voi prezenta. Dă-mi voie, el e solistul Dodo Crons, Rere Crons, Mimi Crons. El dansatorul Sol Sol Crons și ea e La Crons. Un chitarist pasionat, un trombonist minunat și toți ceilalți talentați actori cu vine în rândul lor. Dodo Crons, Rere Crons, Mimi Crons, Tata Crons, Sol Sol Crons, Lele Crons, Zizi Crons, Dodo Crons. Sunt aurică și cânt tra-la-la-la-la, trist niciodată nu sunt tra-la-la-la-la. Povestea noastră o vei afla, te mă vei asculta.
spune! Ne cam ferim de motan, Cât de curios! că dumnealui e tiran. Și e nemilos! Dar adevărul e constatat că-i prost și încă în pat. Și atunci când e plecat pe undeva în casa lui, ne vei vedea pe masa lui, ne instalăm și voioși cântăm. Sunt Aurică și când tra-la-la-la-la, triști niciodată nu sunt. Tra-la-la-la-la, chiar de te apasă griji și nevoi, e veselă ca noi. Dați-mi voie, Veronica, o fetiță ca oricare, caut traista fermecată, care ajută pe cei buni. Cum e traista? Minunată, doar odată vine în viață. Ea mai spune încă o dată cum e traista cu minuni. Doar o clipă, atât de ții ochii închiși. Orice ți-ai dori, ea poate împlini. Tot ce-n gând ți-a trecut, traista mea ar ghici și visul la Evea ar fi. Veronico, merg cu tine mai departe. S-ar putea în drum să apară zâna păpădilor. Haide, cântă și dansează. Nu vă temeți de Danilă! De Danilă, să ne temem, să cântăm cu toți în cor. Hai, mișcă! Mișcă! Ia te uită, marele Danilă! Ia te uită, strașnicul motan! Viorina, au, au, au. Eu miros și aud la kilometri. Doar congestă și înhăți pe loc. Dar pe mine care-s la 3 metri nu mă vede. Ce noroc! Și pe furiș, prin lestăriș, am să dispar acum, puș, puș. Eu sunt motanul Danilă, sunt cel mai aplicotat. Am ochii ca o peștilă și casă am de fulat. Nu fug de șoricei, deși nu dau de ei, și dar aș vrea să-i fac pe toți amicii mei. Eu sunt motanul Danilă, gata cu fetele. Șoricei nu am milă. Hai să cântăm la refren! Toto crans, rele crans, mimi crans, papa crans, sărsăr crans, la crans, fifi crans, toto crans. Când fifica nu-i acasă, soare și joacă pe masă, când
și dușman. L-am uitat, un-doi, râcicând cu voi. Când pisica nu-i acasă, soare și joacă pe masă, faceți loc pe scena morii, dar vine datorii. Și atunci când e plecat pe undeva, în casa lui te vei vedea, pe masă iute ne instalăm și voi o saltăm. Viața-i frumoasă și vom cânta din toată inima. Viața-i frumoasă și vom cânta din toată inima. Hei, cumătră vulpe, ești acasă? Numai două vorbe vreau să spun. Numai pentru două vorbulițe. Ai bătut prin soare atâta drum. Află că nu mi-arde astă glume. Află că sunt foarte supărat. Tu și supărat, din ce anume? Hei, cumătră, m-ai furat. N-am mai furat. M-ai înșelat. Privește aici, mi-e plasa goală. Fac jurământ pe cea mai sfânt că n-a furat. Dar ce zboară în vânt? Hai să plătești. Ce să-ți plătesc? 30 de pești. 30 de pești? Și pe deasupra o amendă. Cine umblă și te-a furat? Eu îți voi spune imediat. E un peștișor de mi-ar fi dor, cu o rugăminte ți l-aș cere. Și eu ți-aș da. Ne mai ruga. Nu sunt în stare a fura, dar hoțul tău, știu doar el, e fata aia mititică. Veronica? Da. Pornești la drum cu mine acum și hai să vezi cum mă răspund. Nebun, ești bun. Lume, lume, soro lume, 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 soro lume. Unul este aurică, ce de nimeni n-are frică. Lume, soro lume, să vină aici botanii, să-i bat și să le dau banii. Lume, soro lume. Când pisica nu-i acasă, soare și
uită-te la el grozavul. Îl vezi, sorul vei. Eu pe ghearele matale nu dau nici două parale. Îl vezi, sorul vei. De ce fugiți de Dălină? Eu nu vă fac niciun rău, doar am dorit totdeauna să fim prieteni mereu. Voi știți cât îndrăgesc tot neamul șoricesc și totdeauna numai binele-i doresc. Să fii așa, cine crede? Paroli îți jur pe ce am. Nu cred în vorbele tale. Tu ești și rămâi motan. Îndurare, dintre toți o știi prea bine. Cel mai mult eu, cel mai mult eu te-am iubit numai pe tine. Aud? Îndurare, îndurare, că motanul vostru moare. Murire! Noi mergem să-l salvăm, nu mergem să-l salvăm. Veniți acum cu noi să mergem să-l salvăm. Nu, nu, veniți! Săracul motanul să moară motan. Săracul motanul, hai, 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 hai. Am meritat, nu trebuie salvat. Noi nu mai stăm, nu mai ocăm și mergem să-l salvăm. E păcat, nu-i păcat, e păcat. Aurinte! Dați-mi voie. Și dacă eu te voi salva, care va fi? Care va fi? Răsplăt! Hai, Aurică! Răsplăt! Îndurare, îndurare. Vai cât de pieriți
glasul. Îndurare, îndurare. Ți-a sunat acum ceasul. Și dacă eu te voi salva, Salvează-mă, care va fi răsplata mea? Aurică, salvează-mă. Să-ți dai acum cuvântul că-n pace ne vei lăsa și că păstrezi legământul. Mă jur să fie așa. Eu n-am ușoricesc nici când am să-l poftesc și la nevoie de orice rău am să-l păzesc. Ți-ai dat cuvântul, Danilă, că-n pace ne vei lăsa. Voi ști să-mi țin jurământul. Ah, liber te m-aș vedea. Nonorup, rererup, minirup, paparup, totorup, lalarup, minirup, totorup. Un pat făcut la nevoie să scape de la ban. Motanul firea nu-și schimbă, rămâne mare dușman. Eu sunt motanul Danilă, dar prea am fost generos. V-am tolerat și mi-e silă. Acum voi fi nemilos. Îndată veți vedea cum mă voi răzbuna. Nimic nu va rămâne aici în urma ta. De șoricel nu mi-e milă. Și am acum un plan. Eu sunt motanul Danilă și cel mai apric motan. Cu mine n-ai noroc, nu-mi place să mă șoc și n-am decât să dau cu comanda. Foc! Opinul lumei și admiră pe cel mai strașnic motan. Eu sunt motanul Danilă și scap acum de dușmani. Vă arăt eu. Veronico, fată bună, oare nu-i nicio scăpare să salvăm pe Aurică? Ce să facem? Suntem mici. Stați așa, am o idee, chiar acum voi da de știre și într-o clipă o să vină ciribirii licurici. Hai dormi, motanele,
Dormi, aș vrea cât mai greu. Hai dormi, bătrânele, să scap de aici și eu. Ajutor! A scăpat! Ajutor! Așa, drept! Așa! dușman. N-am pe nimeni lângă mine, l-am pierdut pe Aurică. M-a mințit cum mă travuite, mi-a fost frică de motan. Un copil rătăcit, un copil necăjit, acum un copac își face hamac, fiindcă n-a ascultat sfatul ce i s-a dat, departe de casă-i plecat. E tăcere în pădure, luna pare și mai mare, stelele aleargă într-una, totul e amețitor. Nu e nimeni, nu-i să-mi spună înainte de culcare: Veronico, noapte bună, Veronico, somn ușor. Eu sunt licuriciu, precum vezi sunt un ciop dintr-o stea.
Hai dorm, noapte bună, somn ușor, fata mea. Voi sta lângă tine, somnul tău liniștit voi veghea. Dar eu vreau trăistuța. Ai răbdare, hai dorm, nu ofta. V-aș ruga un minut, țineți ochii închiși, așa încercați, doriți și visați, tot ce-n gând v-a trecut veți vedea că am ghicit și acum e un vis împlinit. Veronico, Veronico, uită orice supărare, pentru tine încă o dată traista este darul meu. Nu mai stați, alergați la povești, nu mai visați. Ale-hap, ale-hap, dă-te peste cap. Cu trestuța fermecată poți zbura în lumea mare și în orice împrejurare visul te va ajuta. Vine primăvara, palaiul ei de flori și nu este vremea să fiți cu capul nori. Lumea toată e a ta, râs copilărie, pretutindeni este loc de cânt și joc. A oricui poate fi și a lui și a ta, doar dacă într-o zi poți spune așa: eu sunt harnic și bun, sunt viteaz și îndrăzneț, cu minte și blând sunt oricând. Voioasă și visează, Veronica, Veronica, orice vis se va împlini. Veronica, Veronica, viața ta va fi frumoasă, Veronica, Veronica,